Ecco, salutare tuturor, sunteți pe canalul Lucas. Deci, eu azi o să ne jucăm Chunga, iar da, știu. Dar ceva este diferit. Are ceva de admin. Da, așa că vă rog să dați un mare like și subscribe și da. Bate lumina mea, deci. Că de filmez asta noapte, dar postez ziua. Știți asta? Da? Ok, dacă vă plac clipurile de genul, vă rog să dați un mare like și un subscribe. Da, gen. Da. Iui! Eu mai am despre acest battering gas mere. Deci, da, o să ne jucăm Escape from Chunga. Deci, mi l-am pe SpongeBob și pe Patrick. Da, și dacă n-am și până această, dacă degetul meu, până trece degetul meu, trebuie să dați like și subscribe, așa că vă rog să dați. Hai. Oh, mulțumesc. Ha. Eu zic să începem. Ok, bun, am intrat pe YouTube. Să vă mai arăt încă o dată. Să dați că mouse-ul cu mine, am ajuns acasă. Nu mai sunt în Brașov. Da, nu mai nimeni nu va bine. Știu. Ok, dacă vă plac clipurile de gen, vă dați un mare like și un subscribe. Stați să uitați! This is the fake ad you see everywhere, right? But this is Ebony, a real game. Now I know what you're thinking, aren't they exactly the same? No, because Ebony is the real number gate runner game. Gotta try it, huh? Nobody ever believes me, but this really is just like... Acum vă rog dați mare like și mare subscribe și să activați clopoțelul ca să primiți notificările când postez.
Chunga Chunga! Chunga Chunga! Chunga Chunga! Vara asta explorează Summer Getaway Island, locul în care găsești mărci exclusiv de vară. There is no bucket in the well. Okay, Damn, I need some crafting items. Damn, I need some crafting items. Oh, I can draw something on the easel. Chunga Chunga! Chunga Chunga! Sail away from here. Chunga Chunga! For just $67, you can generate as many videos as you want and never have to worry about showing your face on camera or using Oh, looks like there's something in the well. Chunga
Ciungă-ciungă. Ciungă-ciungă. Fugi, ne aprinde ciunga. Am prea prins. Să scăldăm lanterna prins. Stați, mai dați cineva mesaj. N-ați dat like și subscribe. Începem încă o dată numărătoarea, hai. Și dacă suntem la mai mult de clip, hai. Până degetul meu trece de aici până aici, trebuie să dați like și subscribe, hai. Hai, dați like și subscribe, dați like și subscribe, pentru că acesta degetul, hai, așa. Că sper că ați dat așa. Hai, sperăm cum ați cred că putem. Așa, vreau să nu stai, nu să fac. Am ajuns la casă, nu mai sunt vă vedem să merg la fundal. La casă. Ok, hai să luăm lemnul acesta. Am tocmai acum am luat. Nu, stați. Stați puțin. Avea cineva la așa. Hei, am glumit, am bătut așa. Vedeți mâna mea? Nu m-am bătut. Ok. Și hai să continuăm clipul. Și stați puțin. Apăsăm pe ecran. Clipul. Mă placă clipul. Deci, dacă vreți batul ăsta, vi-l livrez, că... Scrieți în comentarii cine are batul. Cred că toată lumea are batul, e foarte popular. Ok. Bomba exploza! I need to craft a boat out of wood and sticks. Hai, vă lăsăm, vă las the second one. Ok, am intrat în apă. Ciunga. O să vă citesc ce spune el sus. Damn, I need some crafting items. Deci, sincer să știu, eu de la 5 ani știu să citesc. Prima am învățat să citesc numele de la mașini și așa totuși am continuat. De la 5 ani știu să citesc. Prima am zis la mașini DJ1, eu vă dau un exemplu, DJ de la Dolci, că eu sunt în România, nu sunt în București sau undeva. Am fost în Brașov. Da. Am DJ16 DLG. Nu știu numele ăsta. Deci, acum am început clipul acesta. Acum 15 minute și voi n-ați dat like și subscribe. Deci, dacă nu dați like și subscribe,
aduc după perdeaua asta și na, așa asta. Sar. Stai, ok. Bun. Deci, stai să văd asta de microfon, dar nu se vede cam bine, oată. Stai că se reflectă foarte bine. Zic să ne aprindem luminile. Nu știu, dacă nu le-am în priză, asta e? Nu le-am în priză? Nu. Dar le-am în priză. Nu le-am în priză, asta e. În următorul clip de mâine o să fie clip. O să apară mâine asta, da? Deci eu filmez asta la 23:14 și da, eu postez asta ziua, gen. Ok, da, asta mai contează. Deci, dacă nu dați subscribe, vedeți batul ăsta, da? Dați dau puțin scaunul. Bun! Uitați, scaunul, Deci, dacă vedeți batul acesta, da? Nu, stai. Ia, uitați ce scrie pe bater. Deci, voi aveți bater de asta mare. Eu am bater și mic și de asta mare. Și iubesc squish-urile, încât am o ciocolată squish, bro. O ciocolată squish. Am văzut că Sky a rupt-o în jumate. În clipul când deschideam tot tatăl strictul. Da, tatăl strict de tatălui. Squish-uri. What if we build one garage? Hai să băgăm, hai, mai treia oară. Chunga-chunga! FIFA, uitați FIFA. Tatăl meu se joacă FIFA. Ok. And 5 minutes later. Okay! Damn, I need some crafting items. Stați! Deci stați să filmez. Ok, fraților, deci stați. Am intrat pe filmare, vedeți? Stați, că am set de camera. Salutare tuturor! N-am aprinsă. Da? N-am e aprinsă. Să știți asta. Ok. Am dat, a fost la când v-am zis. Dacă v-a plăcut clipul, dați, rog să dați. Spargeți butonul de like. Și da. Dacă mai vreți mâine clipul cu Chunga-chunga, vreau să dați un mare like și subscribe. Că, na, aici s-a terminat clipul. Și da, după cum spuneam, hai,